Multe salutări, dragi prieteni, de la Oradea. Suntem în crescătoria noastră de reproducție și așa cum obișnuim, vă transmitem mereu informații proaspete și vă invităm să vedeți alături de noi cum decurge proiectul nostru. Suntem în 4 iulie, la a 4-a serie de pui, cu porumbei de reproducție care nu au primit niciun tratament medicamentos. Aici este Claudiu Milianu, omul de bază a crescătoriei de reproducție. Eu am în mână un porumbel, Eric Vermander, un tardiv, care și el crește a 4-a serie de pui. Se și vede pe penajul lui că încă n-a schimbat și am vrut doar să vă arăt condiția foarte bună a porumbeilor. Ce pot să vă spun eu acum este că noua crescătorie de reproducție, în care am fost atent la câteva aspecte esențiale, funcționează foarte bine, cred eu. Da. Claudiu, cred că ești de acord cu asta. Soare și aer, lucru care ne lipsea la crescătoria de acasă pe care am demolat-o și există și un video, dacă scrollați puțin pe canalul de YouTube, vedeți video cu demolarea crescătoriei. Deci porumbeii sunt la 4-a serie de pui. Asta nu înseamnă că nu sunt și probleme. Anumite cupluri, anumiți parteneri, nu foarte mulți, dar resimt faptul că nu sunt tratați și vor fi ușor eliminați, dar în special vor fi eliminați după cursele cu pui, pe care le avem atât aici în Oradea și le avem și în Germania, și o serie de pui, seria 4 va pleca la Timișoara, unde bineînțeles vom trage mai multe concluzii abia începând cu anul viitor, pentru că este seria 4 totuși. Până acum lucrurile nu stau rău. Așa arată pui din seria. E un mix aici, pe jos încă mai sunt pui din seria 3 care nu sunt mutați. Și seria 4. Ăștia seria 4. Da, Clau? Nu știam, mi-am luat la întâmplare. Vedeți cum arată niște pui din seria 4, frumoși, bine dezvoltați și niște părinți extrem de harnici. Acest porumbel v-a mai făcut și o filmare cu ceva timp în urmă. Ei au deja ouă. Asta e pitbull-ul crescătoriei. Pitbull-ul crescătoriei. Da, este la pana 4 și puteți vedea cu ochiul liber felul în care penele strălucesc. Sănătate pe porumbei. Uite și aici, așa, când te uiți la porumbel, la ochiul lui, la nările lui, la felul în care strălucesc penele. Și personal sunt foarte mulțumit de felul în care se desfășoară lucrurile, fiind totuși convins că există porumbei care nu vor rezista la acest sistem, dar planul este să căutăm pe cei mai buni și pe cei mai rezistenți. Claudiu, o să te rog, așa pe nepregătite, să ne spui cum e programul săptămânal, ce dai porumbeilor și ce fel de hrană, ce fel de suplimente. Programul e unul normal, l-am scris aici făcut de tine, te-l aduc și asta că e mai simplu. Am un program simplu, deci lunea le dăm o masă de Healthy Oil cu protein plus și vitamineral pe mâncare, în apă Magic toată ziua. Marți, doar în apă, Tricogo și Vitamino. Miercuri, încă o masă de Healthy Oil cu protein plus și cu vitamineral. În apă Impact, Magic. Joi. Cum Impact și Magic? Deci Deodată, dimineața le dau, cine e crescător cred că înțelege. Unii înțeleg, alții nu bine deci să explicăm. dimineața le dăm Impact, seara Magic. Da. Joia, tot așa, doar în apă. Dimineața Sedo Plus, după masa Fly Power în apă. Vinerea, o masă cu legumele alea, magiunul de legume cu praful, îl găsiți pe YouTube acolo, praful de aur, sau cum l-ai numit. Da. Să facem o paranteză. Magiunul de legume este făcut din usturoi, din sfeclă, miere de albine, lămâie, propolis și ceapă. Da. Eu așa Sfeclă, folosesc. ceapă. Da. Iar, într-adevăr, ce pudra de aur o vedeți pe
Dați un pic de scroll și o găsiți. În apă, din nou, Tricogo dimineața, seara le punem Yellow Asta Drops. vinerea sau? Da, vinerea, Da. cu masa de majunul de legume. Da. Sâmbătă, un detox cu moractiv pe mâncare dimineața. În apă, Sanoces dimineața, seara Magic. Duminica, tot așa, doar în apă. Apă Magic, dimineața, seara Tricogo. Așa. Și ai zis și de Yellow Drops, parcă era. Da, vinerea. Vinerea, în apă. Da, vinerea, seara în apă primesc Yellow Drops în apă acum. Cât îl dai? 1 mililitru la litru de apă. 1 mililitru la litru de apă. Da. Ok, deci foarte mult magic. Da, magicul e, dar și la mine în crescătorie, de când folosesc, niciun tratament n-am la matcă, am a 4-a serie și eu, dar nimic. Frate, sunt foarte mulțumit. N-am avut un porumbel sclăbit, nimic. Ei, cred că e magic. Da, acum să nu înțeleagă greșit urmăritorii noștri că totul este perfect. Bineînțeles că la 100 de pui, probabil 2-3 pui sunt eliminați pentru că nu se dezvoltă corespunzător și așa cum am spus, deja am observat pe anumiți porumbei, nu foarte mulți, faptul că deja la a 4-a serie de pui se simte cresc mai greu și ar avea nevoie de un tratament medicamentos pe care nu o să-l primească. Da. Vor primi un alt fel de tratament. Ce n-am spus, la fiecare rând de ouă, facem 5 zile de triconatura cu Tricogo pe mâncare și magic în apă. Deci asta e sfântă, da. E Da, și ne-am mutat foarte mult pe zona asta de naturale, cu rol terapeutic, așa se numesc, adică care impactează foarte mult porumbeii și noi să vorbim de mâncare, mergem și în compartimentele alte. E important pentru cei care ne urmăresc să vadă condiția porumbeilor, adică ce e important să filmezi, Cristi, este pur și simplu condiția porumbeilor, pentru că ea e vizibilă cu ochiul liber. Un alt exemplar, de data asta reprodus la noi în crescătorie, tot un tardiv, un consangvin pe porumbei Stichelbaut, încă mai are 2 pene de schimbat, acolo parcă e cuibul lui. Și Claudiu la ce serie de puie? Poate a 3-a serie. Aia a 3-a serie, da. Și ouă. Da, și are o a 4-a serie de ouă. Da. Uitați-vă, vă rog, să o ținem în lumină, da? Pentru că e foarte important să vezi că porumbeii nu slăbesc, să vezi condiția lor generală. Pereche de tardivi amândoi. Tardivi amândoi, da? Geana, ochiul, strălucirea ochiului. Și după cum vedeți, au și ouă și pui mari, seria 3-a în același timp. Dacă toți suntem aici să vorbim puțin și despre hrana pe care o administrăm și care e foarte importantă, pentru că, în definitiv, porumbeii au parte de cușcă 100% din timpul vieților. Și cea mai mare cantitate pe care o îngurgitează o reprezintă hrana și apa. Da. Deci hrană folosim de la Weiss, amestecul de chip 1, ceva pentru reproducție, da. Pentru reproducție. Și o stoc și 2 amestecat. Da. Atât. Asta e o mâncare super bună. Bă, le mai dai ceva și ai uitat. Da. Păi aia e un fel de supliment, un fel de desert. Prăjitură, de desert. Da, corect. Le dăm minerale, le dăm tofu și le dăm și o energie, tot de la Chip 4. Chip 4, adică mâncare tip la energie. 2 zile primesc minerale bune, tofu și energie. Mâncarea energie, ca să... Pentru cei care nu știți, de ce este important să energizăm porumbeii de reproducție? Pentru că în timpul reproducției porumbeii au un consum energetic extraordinar de mare, mai mult ca și cei de la zbor. Pentru că porumbeii de la zbor zboară 200-300 de kilometri, 500-1000 de kilometri, după care 5-6 zile sau 10-12 zile sau 20 de zile, 17-18 până la îmbarcare, porumbeii stau, nu au de crescut pui. Dar aici, de exemplu, un mascul crește pui, bate la cuib și așa mai departe. Femeia trebuie să și hrănească puii, să și ouă. Și atunci, de asta ați auzit și în programul spus de Claudiu, că dăm Fly Power în apa de băut. Dăm și produse care energizează și dăm și mâncare cu conținut ridicat de energie. Este foarte, foarte important și un lucru pe care poate nu-l știți sau poate nu vi l-a spus nimeni. Foarte important. Pregătirea și întreținerea porumbelor de reproducție este mai
La fel de grea sau mai grea? Mai ca și grea, la zic zbor? eu, dar vreau să folosesc un termen corect decât a porumbeilor de zbor. Pentru că aici discutăm de o perioadă de împerechere, fie că e din ianuarie până în septembrie, fie că e din martie până în septembrie, se poate. care solicită porumbelul continuu în fiecare zi. Porumbeii de reproducție n-au pauză. Da. Pe zic, dându-le energizante și din astea se poate vedea. Uite aici, avem a 4-a serie de pui, da? A 4-a serie de pui și iau a 5-a serie de ouă. Da. Cât îți de mari pui și deja au luat primul ou, da? Asta însemnând că au energie, Da, energie și condiție bună. altfel, Porumbei întreținuți corespunzător la reproducție, ce fac? Fac ouă de calitate, din care ies pui de calitate, cresc pui calitativ din punct de vedere fizic. E clar că nu o să aibă cu nimic mai mult în cap minte și voință decât alții sau decât în alte condiții, dar ei cresc fizic corespunzător, adică le ajutăm bine. să se dezvolte, să aibă fizicul necesar, că atunci când dau scânteia aia de voință, de viteză și de forță, să poată să câștige concursuri. Și mai mult, sistemul la care am trecut, de anul trecut am făcut primul pas, când am tratat o singură dată tricomonoza, sistemul actual în care nu tratăm porumbeii deloc, puii pe care îi transferăm de aici, nu sunt tratați absolut deloc, sunt doar eliminați și bineînțeles vine un plan de zbor de concursuri destul de dificil cu etape de 500 de kilometri inclusiv avem la Bihor. Va fi o nouă selecție a calității puiilor, a rezistenței lor, a sănătăților, a tot ceea ce înseamnă. Ei, treaba asta vrem să o facem constant în fiecare an și sunt sigur că se vor vedea rezultatele. L-ați văzut și pe el, pe mascul. nelipsiți de la box amândoi. Dragilor, asta e situația la noi în crescătoria de reproducție. Așa arată porumbei și asta facem cu ei. De asta l-am invitat și pe Claudiu să ne spună exact ce face porumbeilor. Este cel care se ocupă 95% din timp. Eu doar mai dau sfaturi și sunt încântat încă o dată de alegerea schimbării crescătoriei de reproducție și mă gândesc la modul sincer, analizez posibilitatea ca de la anul să concurez exclusiv natural, pentru că mă îndrept ușor spre cursele de maraton și spre cursele lungi și datorită lipsei de timp, să-mi updatez crescătoria de acasă exact așa, cu foarte mult aer. Deci lumină și ventilație la porumbei. Lumină, căldură, Și eu de ventilație. când am schimbat la mine și am făcut foarte multă lumină în compartimentul de zbor, de atunci au început și rezultatele. Da. Nu contează că e pe răsărit, că e pe asta, a meu e cu totul opus, a meu e pe apus, fața. Dar de Contează în când am funcție făcut de zonă, că dacă ai o zonă cu vânturi multe din direcția respectivă, poți avea probleme. eu zic Da. că de lumina și aerul. Lumina și aerul, 100%. Eu zic că asta e cel mai important. 100%. Cred pe o cușcă, exact pe sistemul ăsta, sau dacă am zburat de aici la curse de maraton, la natural, ar fi surprize mari, Da. ca să vorbesc elegant. Dragilor, cam atât. Dacă v-a plăcut video, dați un like. Dacă încă nu v-ați abonat, puteți să o faceți foarte simplu și mai ales v-aș fi recunoscător dacă ați transmite în comentariile voastre opiniile despre ceea ce vedeți și sfaturile pe care mi le-ați putea da pentru a îmbunătăți sistemul. Vă mulțumim foarte mult pentru vizionare, țineți aproape și succes tuturor! Vă salutăm, o zi bună!